Cornel Dinu, la un pas să-și pună capăt zilelor. Dezvăluiri cutremurătoare, am avut momente. Cornel Dinu, declarații sincere la emisiunea 40 de întrebări cu Denise Rifai. Cornel Dinu a venit în platul emisiunii 40 de întrebări cu Denise Rifai, unde a răspuns întrebărilor de foc adresate de jurnalistă. Fostul antrenor de fotbal a făcut dezvăluiri despre momente fericite din viața lui, cât și momente dificile. Întrebat dacă a vrut vreodată să-și pună capăt zilelor, fostul sportiv a oferit un răspuns afirmativ. Însă aceste gânduri sinucigașe și de slăbiciune erau imediat acaparate de aspectele frumoase ale vieții. Nu am încercat, dar gândul mi-a trecut prin minte. Dar l-am compensat cu gândul că nu aveam dreptul să fac așa ceva. Am avut momente de deprimare teribilă. Sunt momente în care nu mai sunt cum eram și atunci slăbiciunea, durerea umană, îți duce gândul spre un final pe care mi le-aș dori, cu multă sinceritate spun. Cât mai târziu, pentru că am această familie extraordinară, fiul, nora și nepoata, a declarat Cornel Dinu, la emisiunea 40 de întrebări cu Denise Rifai. Cornel Dinu, dezvăluiri despre Corneluș, fiul adoptat. Cornel Dinu și soția lui, Silvia Dinu, au un băiat înfiat, pe nume Corneluș. În cadrul emisiunii de la Canal D, fostul antrenor de fotbal a povestit momentul în care și-a cunoscut fiul pentru prima dată. A fost o decizie a mea și a soției. Soarta nu este mereu darnică cu toată lumea. Între noi mai erau și scantei, fa legătura între un leu și un berbec. Interesant e că ne-am dorit un copil, iar soția mea răspundea și de spitalul J.R. Alexandrescu. Era sefa serviciului juridic la filantropia și răspundea și de celebrul camin de la Arcul de Triumf. Mi-a zis de multe ori să avem și noi un copil și în 90, înainte de accidentul din Italia. Am ajuns acasă și am văzut un copil micut. Avea 2 ani, îl luase. Mi-a spus că luni trebuia să îl ducem înapoi, era perioada când mulți părinți si dădeau copiii spre adopție. Întâi. Am spus că dacă l-am luat, nu îl mai ducem înapoi, a declarat Cornel Dinu, în cadrul emisiunii 40 de întrebări cu Denise Rifai.